Victore, aici asta, mai departe nu conduci. Partea a doua, dragi telespectatori. O apurare rusă. Reușesc să trec de aici. Voi în față. Valuri. Alcool în apă, toți au băut, sunt obosiți, trebuie să berea din plămâni acum. De, poporul român. Și încă unul. Zona prost. Vreau să cad de cap. O să fim bine. Eu la tot bal. Mă duc eu în larg, mai liniștește pe acolo. Fiindcă pot la de oriunde acum. Da, prefer să iau mare dacă tot fac o treabă. Ar fi ăsta, dar am început să mă nărăvesc. Vreau mai mare, nu prea sunt mai mare. Cam asta ar fi limita aici. Dacă aștepți altul mai mare, vine, nu-i problemă, dar stai un sfert de oră după unul mare în loc să te joci cu 5 de astea mai micuțe un sfert de oră. Nimic că vine unul, văd niște creste. După el. Astea au antemergător de obicei, în spatele lui se lasă un gol pe care se ridică văluțul ăsta. Dau și o val prea mare, am să stau mai încos. Se tăie două repere, unul pe mal, unul pe dig sau pe geamandură o ceva, mai ales când sunt curent. Aia pe ăsta. Pe care am mai fi putut lua 2-3. Așa am pierdut toată seria. Cu ăla care a fost doar de spravat așa. M-am dus câțiva metri și cu asta basta. Se mai ridică unul acum. Stai cum? E bun. Dar nu prea n-are. S-a puțin mai mult. Ceva de capul lui, dar nu mă bag. L-am bine pus.
dreapta, valurile astea niciodată nu le iei în același loc. Să vezi asta și să te duci stânga, dreapta, față, spate. Să le iei exact când se ridică înainte să se spargă. Trebuie și puțină energie, de-aia e labele. Fără labe e mai greu să-l iei. Dar mai știu și eu câte cirașe de pe tot sau o bombană de pe pălică. Am fost ăsta, cred, sau după el. După el n-am mai fost nimic. Am fost cu partea ele. Da, sunt perioade în care ți-intră val după val. Perioade în care ratezi valul după val. Cred că totuși m-am dus prea în larg. Deși oițe mai sunt aici. La de reper nu oile. Asta pare ok. Da, e numai bine. Dar am ajuns alt val din spate și ăla m-a făcut să mă opresc. Ok, l-am prins pe unghiul perfect. S-a ajuns alt val. Din urmă s-a suit pe el și a pierdut toată forța. Acum ăsta pe chestia. Dau la putea să-l iau. Doi metri mai în față dacă eram. Era o treabă, așa n-a fost. Stau bine. Dacă se să n-a făcut o piatră, dar n-a prins nimic. Hai, valul! Deja a spart acolo, s-a ridicat deja. De treabă valul ăsta, super treabă. Super val am prins. Super val. Asta e zona.
era rupt de beat. Mai iau un vas să schimb rola. Cât de vizualizări la asta. Așteptăm băluțul. Și ăsta era bun, dar nu m-am băgat. Mai să vânăsc. Cred că unghiul e ok. Acum vine unul parcă.